Pavel vine la clubul de judo. Îndată, doi sportivi se apropie de el, îi iau rucsacul și îl împing la pământ. Antrenoarea vede acest lucru și se decide să intervină. Ea îl ajută să se ridice și îi arată în sala de antrenamente câteva mișcări de autoapărare. A doua zi, situația se repetă când Pavel era aproape de sala de judo. Acesta s-a simțit mai încurajat după lecția de ieri și și-a amintit mișcările de autoapărare. Se ridică, iar agresorii îl lasă în pace. Băiatul intră în sala de judo. Se simte în siguranță și liniștit când antrenoarea îl salută.